Costinu, mândru absolvent al ICHB, generația 2010. După ce am terminat Harvard, am fondat Upgrade Education. Teacher, v-am făcut o cafea în cana pe care mi-ați dat-o acum 7 ani, când nu mă simțeam deloc așa, dar atunci au fost foarte inspiratoare. Mulțumesc că ați crezut mereu în mine. Sigur, dumneavoastră sunteți mult mai boss ca mine. Da. Sunt din Suceava, am copilărit într-un cartier de la marginea orașului, acolo. Mama era asistentă, tata era doctor. Copilăria mea a avut două părți. Una era destul de bazată pe joacă și explorare și libertate, fiindcă trăiam într-un cartier mărginaș. Acolo mă jucam cu copii, alergam toată ziua prin parc, lucruri de genul ăsta. Și o parte a fost foarte axată pe educație, fiindcă mama mea a pus foarte mult efort în dezvoltarea mea ca persoană și am făcut pian și lecții de foarte mic și pregătire la matematică și toate lucrurile astea. Deci copilăria mea a avut un pic din ambele. Cu tata, în general, erau lucruri mai relaxate, mergeam cu rolele în parc, cu bicicleta, trăgeam cu arcul, mergeam la karting, deci făceam foarte multe chestii de astea, să zicem, distractive cumva și intense, și cu mama făceam partea asta de muncă pentru școală, pian, lucruri de genul ăsta. Și atunci cred că am crescut destul de balansat așa între abilitatea de a te bucura de viață, dar în același timp și productivitate și dezvoltarea unei pasiuni, disciplina muncii și alte lucruri de care ai nevoie ca să fii productiv mai apoi în societate, cred. Am stat acolo până în clasa 8, am mers la Olimpiade, am făcut unul de performanță și în clasa a 9-a am venit la București la ICHB. A fost o binecuvântare pentru mine. În primul rând, fiindcă la ICHB am primit o bursă. Atunci tatăl meu era bolnav și mama era în Italia, nu cred că ne-am fi permis să ajungem fără bursă. Și pentru mine a fost o foarte puternică rampă de lansare. Deci primul lucru la ICHB e că am cunoscut oameni extraordinari în rândul elevilor care au inspirat. Eu am stat în internat, toți colegii mei de internat acum sunt peste tot, prin tot felul de domenii, fac foarte bine și chestia asta a deschis noi orizonturi pentru mine, să fiu cu oamenii ăștia. După aia la școală, mi-a plăcut foarte mult cumva că școala noastră era multiculturală și că era foarte multă diversitate și că am fost expuși la mai multe idei. Mi-a plăcut foarte mult partea asta de pregătire pe care o aveam pentru Olimpiade și acolo am lucrat cu profesori cum a fost domnul Schwarz, care ne-a pregătit, care a fost un profesor care pentru mine, de exemplu, mi-a dat principii de viață și pe lângă partea de matematică și așa mai departe. În rândul profesorilor, domnul Salih, care era mereu cu zâmbetul pe buze, mă făcea mereu să mă simt bine și când făceam prostii. Mereu mă întreba de portocale, dacă vin cu portocale, că eu mereu mâncam portocale prin bancă. Și domnul Shahin, care eu nu eram cel mai olimpic, aveam noi așa, dar eu am apreciat mereu că încerca foarte mult să mă țină pe linia de plutire. Domnul Achi mi-a plăcut foarte mult, că era director atunci, mereu a fost foarte înțelegător și m-a ajutat chiar mult în procesul de admitere la facultate. Și doamna Ionescu la fizică, care eu eram mai, cred că încă sunt un pic câteodată arogant, și doamna Ionescu mi-a dat un 4 sau un 7 în primul test și după aia a trebuit să muncesc tot semestrul pentru note. Și în general atmosfera de la școală și internat a fost foarte bună pentru mine. Am legat prietenii acolo pe care încă le am și jucat, adică am îmbinat foarte bine partea de productivitate și performanță în educație cu rezultate la națională și așa mai departe, cu în același timp prietenii foarte strânse și distracție, adică fotbal, mers cu băieții, mai jucam câte o Dota din când în când. A fost o experiență extraordinară. Plus experiența Bucureștiului, că am venit din Ceava la București și atunci au început să se deschidă mult mai multe orizonturi. Și mai mult decât atât, comunitatea în general la ICHB, plină de copii foarte performanți, care setează, ei devin ca niște mentori. Deci dacă tu vezi, de exemplu, eu vedeam că generația noastră mai mare, Mădălina Persu, toți copiii ajunseseră la Harvard, la MIT, atunci simțeai că și tu poți să ajungi acolo, dacă s-o putut. Eu dacă aș fi fost în Ceava, nimeni nu a fost la Harvard, nu m-aș fi gândit că aș putea eu să ajung acolo. Dacă vezi că cei care sunt ca tine un an mai înainte reușesc, atunci și tu te gândești că poate ai să ai șansă. Și asta a contat foarte mult. La ICHB am continuat să fac olimpiade de matematică. După clasa 11-a am început să merg și la Parlamentul European al Tinerilor, să fiu implicat și cu grupurile astea de dezbatere și politică. După am avut marele noroc să intru la Harvard și la Cambridge și cred că faptul că am fost la ICHB a ajutat mult cu asta. La Harvard am întâlnit o cultură nouă. Primul lucru a fost că lucrurile se pot face diferit și pentru prima oară mi-am dat seama că nu există un singur mod de a face lucruri, cum dacă ești dintr-o singură cultură, ți se pare că așa se fac lucrurile. Acolo fiind un mediu foarte multicultural și o cultură nouă americană, am început să-mi dau seama că există mai multe filozofii de viață și din nou a fost un proces de deschidere de orizonturi. Am devenit mult mai, să zic, deschis la minte, din cauza că vedeam că oamenii au păreri foarte diferite,
care și-au argumente foarte bune pentru părerile astea și nu e neapărat una mai bună ca alta. Deci am început să înțeleg că lucrurile pot fi mai nuanțate și că nu-s doar alb sau negru, da sau nu, sau chestii de genul ăsta. Ăsta a fost un prim impact. După aia, fiecare persoană la Harvard adică erau oameni foarte normali, nu era ceva extraordinar la suprafață, dar cu toți aveau o poveste foarte interesantă. Adică la nivel de discuții totul era super normal, dar după aia aflai că de fapt persoana aia e pictor și vinde tablouri cu milioane de euro și face caritate. Adică fiecare persoană avea o poveste sau că vine dintr-un mediu defavorizat și a pregătit toate lucrurile singur sau că vine din nu știu ce mediu cultural sau că a trecut prin armată sau război. Adică fiecare persoană avea așa un trunchi comun, că e bun la școală, ca așa mai departe, dar avea și una, două elemente de astea surprinzătoare. Și atunci aveau experiențe de viață foarte diferite care pur și simplu erau impresionante și mi se pare că tot așa deschideau un univers de posibilități, adică lărgeau foarte tare ce crezi tu că e posibil, dezvoltau și empatie față de alte tipuri de oameni care au alte perspective și alte povești de viață și în același timp și chestia asta de standarde înalte, adică oamenii fiind foarte ambițioși, automat simțeai că tu trebuie să ajungi și tu acolo și că ai o responsabilitate, mai ales că ai avut, de exemplu, burse sau că ai fost ajutat. Eu am avut o bursă integrală la Harvard și bursă la ICHB, deci simți că trebuie să dai mai departe și că trebuie să faci ceva cu, de exemplu, toate investițiile astea care s-au făcut în tine. Deci cam asta a fost și acolo toată lumea lua sentimentul ăsta de responsabilitate față de comunitate foarte în serios. Am studiat matematică la Harvard, am terminat în 2014. După ce am terminat Harvard, am intrat în domeniul financiar, un domeniu care era foarte competitiv, intrau foarte puțini oameni, mai ales internațional, și am lucrat la Morgan Stanley într-un internship. Acolo a fost mai mult pe parte tehnică și aia nu mi-a plăcut așa de mult. M-am mutat apoi la Acuna Capital, care era un hedge fund pe partea de trading și aia mi-a plăcut foarte mult, dar acolo am fost dat afară. Deci acolo mi-am dat seama că s-ar putea cumva anumite lucruri. Eu eram foarte mult dispus către interacțiunea cu oamenii, pe când trading-ul ține mai mult de obiectivitate și de a fi poate nu la fel de emoțional, să fii mai rece ca persoană. Și că după aia am plecat la un startup să văd cum e viața de startup pe care interacționez foarte bine. Exact când am început la startup-ul ăla, mi s-a mai dat o ofertă în trading, așa că am stat puțin acolo, am văzut cum mi-a plăcut, dar m-am întors în trading că vreau să încerc din nou. Când am ajuns înapoi în trading, mi-am dat seama că chestia asta nu e ca aceleași lucruri care s-au întâmplat la Acuna se întâmplau și acum și că eu nu sunt neapărat taxat pe chestia asta de calculat și rece și ecrane, ci mai mult pe oameni. Și atunci am decis să mă întorc în țară și să fondez Upgrade. Așa că am fondat Upgrade Education, unde pregătim elevi în procesul de admitere la facultăți selective din toată lumea. Noi aici avem o platformă numită Agora, pe care o construim ca să oferim mentorat elevilor care vor să studieze la o facultate selectivă din străinătate. Și încercăm să facem foarte bine, e să-ți dăm un mentor care a trecut prin exact același proces și a ajuns exact în sistem universitar și la materia la care vrei să ajungi și tu. Pentru că atunci mentorul ăsta poate să servească drept o, viziunea ta în câțiva ani și să mărească șansa de admitere cât mai mult. Pregătim un nou proiect numit Neoversity, în care vrem să extindem partea asta de mentorat, de la procesul de admitere de la liceu la facultate, vrem să le extindem la liceu până la primul job. Și vrem să ai mentori care sunt atât la facultate, cât și mentori din industrie, care lucrează pur și simplu în marketing, design, cyber security și așa mai departe, care să te ajute să găsești jobul pe care ți-l dorești și după aceea să ai șanse maxime de succes în a-ți găsi o oportunitate în industria respectivă. M-am întors din Statele Unite în principal pentru că am simțit că vreau să fiu mai conectat cu societatea în care locuiesc și să pot să fiu o parte mai mare din schimbarea acestei societăți. În Statele Unite n-aveam sentimentul ăsta și atunci am decis să mă întorc în țară și să fac ceva care poate să miște lucrurile în bine în societatea noastră. Motivele au fost mai multe în general și confortul meu și abilitatea mea de a da mai mult înapoi și dorința mea de a face ceva pentru noile generații și de a da mai departe lucruri pe care le-am învățat în state. De atunci am făcut Upgrade și nu numai că cred că am ajutat mulți copii în procesul ăsta de admitere, dar cred că în general eu am reușit să valorific mai mult din talentul meu în contextul social și să creez ceva de care România are nevoie, aș spune. Cred că cele mai mari provocări au fost de autocunoaștere și de a-ți da seama care e vocația. Mie mi se pare că, în general, cea mai mare problemă în partea de cariere, la trecerea asta de la școală la carieră, e cum să ajungi cât mai repede într-un loc în care cum e ikigo ăla la japonez, să fii pasionat, să-ți placă, să poți să faci bani din asta și să fii productiv pentru societate. Toate astea, care e intersecția? E greu
greu, trebuie să încerci diferite lucruri și am încercat finanțe, care era foarte competitiv și cu bani. Nu a fost bine acolo, la care nu mă așteptam. Clar, a fost un mod de a reevalua toate deciziile pe care le-am făcut. Adică clar am avut o perioadă în care am fost în șoc, după aia mi-am dat seama de ce s-a întâmplat și într-un fel mi se pare că m-a făcut poate puțin mai umil și m-a ajutat să descoper de fapt ce îmi place, ce nu-mi place, de ce s-au întâmplat lucrurile astea. Poate atunci n-am văzut-o așa, dar acum mi se pare că toate eșecurile astea mari de fapt sunt un mod în care tu te aliniezi mult mai tare cu direcția pe care ar trebui să fii. Caracteristica mea cea mai importantă pentru succes cred că a fost îndrăzneala. Adică abilitatea de a lua decizii non-conformiste, decizii care presupun un risc calculat, care presupun curaj și care presupun, cred, o dorință de a lupta cu statisticile. Fiindcă majoritatea deciziilor care au dus la rezultate foarte bune erau decizii care aveau 5% șanse de reușită. Și venitul la ICHB, și Harvard, și finanțele, și antreprenoriatul, toate astea au o șansă de admitere de 5-10%. Și am și, de exemplu, în finanțe, n-am reușit cumva să am succes acolo. Deci câteodată nu merge bine, dar în termen lung, dacă tot ei te arunci în decizii care pot să aibă, care necesită foarte multă muncă, dau și o șansă de reușită foarte mare, adică dacă îndrăznești să visezi, atunci cred că odată se întâmplă și e suficient o singură dată să îți iasă una ca să meargă treaba bine. Deci cred că îndrăzneala, poate și abilitatea de a susține foarte mult efort sau durere, că de obicei chestiile astea foarte grele au un cost emoțional destul de puternic și au nevoie de multe sacrificii. Muzica e unul din cei mai buni prieteni și apropo de când ieși din groapa aia, de foarte multe ori pentru mine muzica e ce mă scoate de acolo. Muzica e divin într-un fel, adică e o chestie care ne unește pe toți și ne mișcă în același fel. Eu sunt și cu muzica și cu dansul, sunt două lucruri fără care nu cred că pot să trăiesc. Sfatul meu preferat e, nici nu știu, am două sfaturi, să zicem. Unul, e bine să fii ambițios când ești tânăr, dar după aia cred că e mai bine să te orientezi spre generozitate. Pe mine, gen, ambiția mai extremă mi se pare că m-a costat foarte mult și cred că sentimentul de comunitate și de a da înapoi de obicei poate să te facă să înflorești mai mult decât ambiția de a ajunge tu undeva. Și doi, e important să vezi eșecurile ca o binecuvântare, 100%. Niciodată nu o să înveți ceva mai important decât ce înveți din eșecuri. Și ele trebuie văzute pur și simplu ca o lecție de care ai nevoie la momentul ăla și nu ceva de care trebuie să te ferești. Eu cred că lumea e intrinsec bună, cred că toată lumea are bunătate în interior și cred că bunătatea asta o să iasă și viitorul o să continue să fie din ce în ce mai bun. Clar, dacă câteodată mai avem căderi și ne lovim de, să zicem, puncte mai dificile. În România văd că oamenii se deschid foarte tare și că antreprenoriatul crește și business-ul crește și chiar dacă sectorul public, să zicem, sau politic nu ne ajută foarte tare, mi se pare că cel privat e exploziv și mi se pare că Bucureștiul a devenit, de exemplu, ca un Berlin și colegii mei din state zic același lucru, adică văd foarte multe lucruri pozitive care se întâmplă pe cele, normal, pe lângă unele negative și eu cred foarte tare în antreprenoriat. Foarte mulți oameni care încep business-uri mici, medii, mari, foarte mari, adică oamenii care vin și creează aici lucruri o să schimbe țara și cred că sunt destul de mulți oameni creativi și rezistenți la noi. Foarte bine. Da. Nice.